Rugăciune către Domnul nostru Iisus Hristos din canonul de pocăință. Doamne Dumnezeul nostru, cel bogat în milă și necuprins în îndurări, care singur din fire ești, fără de păcat și pentru noi fără de păcat ai făcut om, ascultă această rugăciune a mea, că sărac și lipsind sunt eu de fapte bune și inima mea s-a tulburat în mine. Tu, Doamne, Împărate al cerului și al pământului, știi că toată viața mea am cheltuit-o în păcate și, umplând după poftele trupului meu, m-a făcut cu totul bucurie diavolilor, tăvălindu-mă totdeauna în noroiul poftelor. Mintea cu totul mi-am întinat, trupul cu totul l-am spurcat, sufletul cu totul l-am pângărit cu învoirea spre păcat. Cine dar nu mă va plânge pe mine ticălosul? Cine nu mă va tângui pe mine osânditul? Pentru că eu sunt singur, Stăpâne, am făcut răutate înaintea Ta, întrecând pe toți păcătoșii cei din veac, păcătuind fără de asemănare și fără de iertare. Însă de vreme ce ești milostiv și mult milosârd, iubitorile de oameni și aștepți întoarcerea oamenilor, iată și eu mă arunc înaintea Ta și din adâncul sufletului strig Ție. Milosivește-te, Doamne, iartă-mă, îndură-te, ajută-ne putinței mele. Ia aminte la glasul rugăciunii mele și lacrimile mele nu le trece cu vederea. Primește-mă pe mine, cel ce mă pocăiesc, pentru că Tu ești cel care nu dorești moartea păcătosului. Gol și descoperit stau înaintea Ta, cunoscătorul de inimi, Doamne, mărturisindu-mi păcatele mele. Deci luminează-mi ochii inimii mele și dă-mi umilință spre pocăință și zdrobire inimii spre îndreptarea mea. Ca primind iertarea mulțimii greșelilor mele, să proslăvesc milostivirea Ta și să laud totdeauna preasfânt numele Tău, al Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.